Bine ați venit pe canalul meu de fizică, un loc ce adună povești de la atomii microscopici la galaxiile nemărginite. Vă spun sincer, în fața imensității cosmosului mă simt ca un copil al civilizației. Sunt mirat că așa ceva există. Mă entuziasmez că pot înțelege cosmosul cu mintea mea. Am venit aici să vă dau din mirarea și entuziasmul meu. Împreună vom asculta această sinfonie grandioasă a cosmosului, așa cum bine spunea Carl Sagan. Vom descoperi sunetele instrumentelor sale în fiecare lucru care ne înconjoară. Căci facem parte din univers, dar și purtăm universul noi, cu fiecare atom al ființei noastre. Știu, mulți v-ați plictisit de fizica de la școală. Fugiți când vedeți cât de complicată e, câte ecuații și concepte dificile are. Mai rău poate, nu ați înțeles niciodată la ce vă folosește o astfel de învățătură. Sunt aici să vă reîncarc bateriile. Fizica este nu numai fascinantă, dar și utilă. Ce face fizica pentru noi? În fiecare an inventează telefoane mai bune, mașini mai silențioase, dar și aparate de bucătărie sau instrumente medicale. Toată tehnologia pe care o folosim azi se datorează, în ultimă instanță, fizicii. Recunoaștem fizica de fiecare dată când demontăm un aparat electric. Aici, de exemplu, circulă curent electric care încălzește rezistențe și pune un motor în mișcare. De fiecare dată când navigăm cu câte un aparat GPS, așa cum este acesta, e bine să știm că folosește teoria undelor electromagnetice pentru a primi semnale de la sateliți. Dar, atenție, același aparat folosește și teoria lui Einstein pentru a calcula corect poziția sa în spațiu. Fizica este baza societății noastre tehnologice. Pentru mine însă, fizica are și o dimensiune spirituală. Îmi aduc aminte când eram copil la țară. Nopțile priveam cu uimire cerul plin de stele îndepărtate. Voiam să ajung la stele, să le ating cu mâna. Visam să călătoresc acolo cu nave cosmice, să mă apropii de ele, să descoper planete necunoscute. Aveam o singură carte cu câteva poze din astronomie, pe care o priveam în fiecare seară. Mă uitam cu atenție la fiecare punct din imagini. Cine știe, poate că acolo voi descoperi ceva încă neștiut de nimeni. Poate că voi zări luminile unor alte civilizații. Frații noștri extraterestri, îmi spuneam, se află ascunși în acele imagini. Mai târziu, am înțeles că natura omului este de explorator cosmic, în căutare de cunoaștere și de aventură. Omul s-a născut pe această planetă minunată, dar vrea să exploreze și depărtările spațiului. El nu se mulțumește doar cu ceea ce știe, vrea mereu să afle mai multe. Necunoscutul, misterul, îl atrag ca un magnet. De aceea, ca să văd cu ochii mei minunile cosmosului, mi-am cumpărat un telescop. Vă spun sincer, telescopul are un secret. Ochii noștri primesc lumina ce vine direct de la stele. De fiecare dată când privesc galaxia Andromeda prin ocular, știu că lumina ce mi-a atins retina vine tocmai de la Andromeda, că ea a călătorit milioane de ani lumină până la mine. Telescopul este o fereastră către cosmos. De fapt, asta face fizica. Deschide o fereastră de cunoaștere a cosmosului. În orice parte a universului te uiți cu telescopul, nu poți să nu te miri. Vezi supernove ce explodează luminând mai puternic decât toată galaxia din care fac parte. Vezi planete supergigante ce orbitează atât de aproape de steaua lor că iau foc. Și fereastra cunoașterii se lărgește în fiecare an. Pe vremea copilăriei mele, nimeni nu văzuse o gaură neagră, nimeni nu detectase unde gravitaționale, nimeni nu știa de materia sau energia întunecată. Toate acestea s-au descoperit în ultimii ani. Oare cât de deschisă va fi fereastra cunoașterii la sfârșitul secolului, atunci când mulți dintre voi veți fi bătrâni? Nu pot decât să-mi închipui. Îmi imaginez că și voi veți fi atunci mirat, așa cum sunt și eu acum. Vă veți întreba ca și mine, ce este acest univers imens? De unde vine el? Cine suntem noi, cei care îl privim? Suntem singura specie pe pământ care înțelege frumusețea cosmosului, dar suntem și singurii din univers. Toate aceste întrebări mă fac să tremur din adâncul ființei mele. Mă mir, dar și mă entuziasmez. Sunt bucuros că trăiesc aceste timpuri.
Cu toții am fi fost mai săraci spiritual dacă nu știam de galaxiile care ne înconjoară și de supernovele care luminează cerul pentru câteva zile. Am pornit acest canal pentru a împărtăși cu voi această bucurie și această mirare. În fiecare prezentare voi încerca să aduc 3 puncte pe care le-am învățat în viață din experiența mea. Fizica din jur, fizica avansată și imaginația. Primul element este fizica din jurul nostru. Eu am folosit fizica atunci când am făcut prima demonstrație a unui nou senzor optic. Senzorul măsura pulsul într-un ceas de mână. Ideea a crescut, iar echipa noastră a adus primul astfel de produs pe piață. Poate că purtați chiar voi un astfel de senzor la mână. Este o luminiță verde de pe spatele unui ceas inteligent. Al doilea element din prezentările mele va fi cel de fizică avansată. Găuri negre, viteza luminii, supraconductibilitate. Le-am învățat la facultate și apoi la doctorat. Nu m-am oprit aici, am învățat mai mult, iar apoi am scris această carte, intitulată Fizica povestită. Unii o mai numesc și Biblia fizicii, pentru că are multe subiecte avansate, pe care am încercat să le explic pe înțelesul tuturor. Mecanică cuantică, energia vidului sau dimensiunile ascunse ale Universului. Al treilea element al prezentărilor mele va fi imaginația. Eu cred asta. Tot ceea ce nu este interzis de legile fizicii va deveni realitate, într-un viitor mai mult sau mai puțin îndepărtat. De aceea, aș vrea să visăm împreună și la lumea viitorului. La sfârșitul fiecarei prezentări, voi răspunde la una din întrebările voastre. De aceea, vă aștept cu întrebări și comentarii. Un lucru nu cred că voi face, să rezolv teme. Sper însă ca poveștile mele să fie așa de frumoase încât să vă convingeți singuri că temele merită rezolvate. La revedere!